Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. La primul episod, de fapt, de Pixel Gun. Și o să ne jucăm pe o mapă, pe un server, ce-o fi el. Și, da, să vă explic cum e. Sunt 4 sau cel mult 6, cred. 6 oameni stau în mijloc și au fiecare cât un chest pe drumulețul lui. Ei, și noi trebuie să ne ducem pe drumulețul nostru, adică eu pe drumulețul meu, el pe drumulețul lui. Ei, și eu mă duc pe drumul meu, dau cu cuțitul în chest, îl sparg, ce armă îmi pică și mă duc să mă bag cu cine. Am capă în glob. Hop. Să vă explic despre care mapă este vorba, sau server, sau cum vreți să spuneți. Despre acesta. Dați aici, pe ăsta de zăpadă, ca un punct bine, și dați pe ăsta. Și o să vă arăt. Uitați cum arată el. Și toți oamenii stau pe aici. Fiecare de ăsta. Drumuleț. Văzăm puțin răcit. Uite ce v-am spus. Fiecare stau în mijloc și se uit pe filmulețul lui. Cuțitul meu. Oh. Aoleu, care trage. Nu-mi place. Nu pot să trag. Nu mi-am viață. Mor. Mi-a scăzut. O să pun pauză până ieri. Și am revenit. Nu-mi place că vei ce asta. Hai. Yeah, baby. Aoleu, shotgun. Nu e bine. Eu nu știu să dau cu shotgun-ul. Nu știu să trag oameni. Pur și simplu să nu vă supărați pe mine dacă îmi pot să trag. Bine. Ținta. Hop. Gloanțe, dăm gloanțe, că mie de-astea îmi trebuie. Ia uite-te, mă! E de la urâtul. De să încarcă greu. Hop. Aoleu. Dă cu mai multe gloanțe. Cât de șmecher. Și ce spuneam, cineva care are vreo n-are decât să fugim, că e prost și să pitește. Păi da, a venit cu cuțitașul. Hop. Îmi dădui seama că nu filmai. Ce sunt pe asta. Și după cum vedeți, mi-a picat iar shotgun. Nu pot să joc cu asta, nu vă supărați pe mine. Dați. Nu pot să joc cu acest shotgun. Nu vă supărați pe mine. Trebuie să mă urmărește unul. O să doar 3 playeri. Opa. Da. Nu cred ce am făcut cu shotgun-ul. Am făcut distracție cu shotgun. Mai sunt eu și un player. Deci dacă în acest... Unde ești? Hai, mă, hai. Arată-te, diavol bătrân. Cum sună, diavol bătrân. Unde ești? Hai, bă. Dacă stau după tine... Ești pe server, că tot câștig. Pierd. Dăm ceva bun, că mă enervează. Gloanțe, perfect. Dăm gloanțe. Deci, vaccinări. Perfect.
Du-te, nu cred. Nu cred. Nu cred. Nu mă joc. Nu cred. Nu cred. Nu cred. Nu cred. Nu cred că ceva a făcut. Nu cred așa. Cum, bă, să mă bate cu acela? Mi se pare că iar am început după înfrângerea de mai devreme. Adică de iar sunt de ea. Opa, kill cu sniper. Nu prea e bine. Nu prea e bine. Înseamnă că ăștia sunt buni. Kill cu sniper, eu n-am văzut pe aici. Prea multe ori. Unde un cofre am să-ți fac o ce duce să-mi bagă. Pavăs, ce ai? Dă arma. A, nu, că nu. Hop. Ce? Pistol! Țipă, Sandro, nu-l ascultați. Adică, frate. Și abonați. După cum vedeți, o să ne omoare unul. A intrat în cameră și a trebuit să vedem și chiar nu să filmez. Doar eu cu ăsta mai sunt. Nu cred! Nu că mor. Ești prea frumos. Deci voi cu cuții toți astea. Doi mai să mor. Toți aș cu cuțitul. Uite-l. Păi se pare că el ar fi să ia pală. O să început să trag cu sniper. Deci nu-i bune, ăsta e kill cu sniper. O să mă moare cu sniperul. Nu-mi place. Nu-mi place, adică eu sunt prost. Mă mănânc ochiul drept. Adică stâng. Adică drept, nu știu care. Adică da, stâng. Ce bine. Haide. Trebuie să așteptați și voi că mi se lăsă mai pun pauză. Încă o dată. Nicola se Crăsnel. Care era asta? Go, run! Ce mi-ai dat, aoleu? Bă, ce are, mă, ați sozană cu mine? Da. Și vă mai pică și albe bune. Albe. Cu asta mă joc. Apasă cu asta câștig. Toți că e prea bun. Adică nu, că trebuie și la ce, da? În jocul ăsta nu trebuie arme de țintă. Sau îți trebuie. Doar dacă ești la înălțime, pentru stântul ăsta. Nu e bine înălțime. Ce spuneam și să-i luăm arma. O să-i luăm, dacă îl batem. Sper. Du-te, bă, uită-te, bă! Uită-te. O să închei acest episod cu un finalist. Nu uitați, eu am fost Mateo și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa!